v-am regăsit, suntem cu Vulp 3A2 din nou. Abia și-am închis episodul trecut. V-am zis că facem episoade. Bă, și cum e? Ai rămânem conjurat de gold. Da, gold. Vreau să zic de diamante. Ia uite. Haide să-i spate. De asta că am nevoie de niște blocuri pentru construit. Stai. Niște căuri. Fac un complet. Deci ai pus tot coul? Da. Uite acum așa. Uite, am pus un steak și mai am 16 bucăți, vezi? Da. Uite. Uite că am găsit un steak 16. Cred că seria asta va dura un pic cam puțin, pentru că scopul nostru va fi să găsim diamant. Ba nu. Deci, Nu. s-ar părea prea ușor? Uite pe aici am fost eu. Da. Să îi la tine în cap. Ce? Era să cad. În lavă? Da, mă. Cred că vom sta mai mult pe seria asta în lavă, în peșteră. Acum, sincer. Am mai găsit... Aia? Nu, gold. A, nu. E același. S-a făcut încât să-ți faci un pickaxe. Chiar două. Hai să-i facem înainte armură. Nu ai nevoie de pickaxe. Neapărat. Mai am 9 bucăți să pun. Da, un pic, o să ai depus și mai mult decât. Ce doar nu. Când mai ai tu? Bere? Da. N-am niciuna. Da, doar, da? Un târnăcop. N-am 7 bucăți. Am făcut un târnăcop. Mă duc să iau ăla. Goldul. Da? Era. Pun. Goldul. Ia să-l vedem. Bam. Bam. Patru gold. Ui. Haide, Gabi. Am zis că merg eu după niște Vulp iron. 3A, de fapt. Mi-a făcut un chestplate. Te duci fix unde voresc eu. Da, pe de-aia am zis. Da, un pic Sapă în față. Du-te, du-te. Stai un pic, că până am torțul. Salva de apă. Tu ai văzut ce-i deasupra ta? Pe acolo. Ce de spune? Mai e? Pune torță. Ai avut o bucată de aer. Mai e? Nu mai e. Hai să sapăm încolo. Băi! Ai uitat ce era? Am redstone. Asta complet. Am vrut salva de apă ca salva de clopoțel. Salva de Ai clopoțel. fost salvat de dușmanul tău. Bă. Ce? Lapis lazuli. Îți va fi diamante, e aproape. Sandy, vrei să pun pod? Mă uit pe mărgini. Uite. Punem bloc. Unde? Aici!
ce creepy e? Foarte. Sapi pe lângă lavă. Să avea curaj. Eu ce crezi că fac? Sapi pe lângă lavă. Eu mai fac și rost de blocuri în același timp. Cred că am mai găsit. Da. E răscal. Mor de apă. Era. Ca tine să mor. Te împinde apa? Da. Dar am reușit cumva. Am avut mai multă putere decât apa. Am făcut eu asta. Am oprit o parte din apă. Eu, de fapt, am ăsta, lava. Mersi. Și eu aerul de aici. Deci ar trebui să faci găleți. Am doar 3 aere. Am făcut piscină! Aproape se termină videoclipul. Noi vedem. Bun. De asta dacă primim. Nu primim. Apăs. Voi ce ați făcut? Ok. Tare, bravo. Mișto. Da. Mișto. Nici nu mai e. Dacă am să fac eu? Asta un pic că... De unde m-am dus? Pe la mine, pe aici. Ah. Ok. Unde ne-am lăsat fără? Vino! Santi. Vino, că e aici. Ah. Sunt cu el. Ah. Acum 34 de aer. Îți fac și ție un știu. Santi, cum am și eu vreo 16. Și te dau și ție acum. Oare de ce nu? Ah, gata. Ți-am făcut și ție armură. Mersi, Santi, că am băgat ceva în sol. N-am făcut doar buți. Nici ție, nici mie. Dar e frumos că mi-ai făcut și mie armură. Am vrut să intru în inventar, n-am vrut. Mersi. Și acum fac și buți. Hai. Da, acum... Hai. Mersi. Suntem full iron. În 19 minute. În 19 minute. Mai ierți? Da. Stai 19 minute? Da. 20. De când? Ai ținut minte de acela? Da, că la celălalt au fost 13 minute. Deci cream că au fost 10. 20 de minute deja. Bosule, Da? tu știi asta. În 20 de minute fără câteva secunde. Nu văd acolo. Deci că rămân la asta. Aici la părere.
Chiar fi fost fain. Să fim pe o versiune mai mare. Și să avem șalcăre. Ca să putem căra mai ușor lucrurile. Dacă Sau ender chest-urile. Șalcăre mai bune. Totuși. Dacă ai două, am găsit Iron. Dacă ai două, una acasă, unul cu tine, te poți omorâ și ai itemele acasă. Da. Aia zic. Știi? Cred că după ce... 5%. Atât a fost cu episoadele astea. Nu mai am baterie, deci. Pa! Deci, pa! Ne vedem data viitoare. Pa!